kerk in Olmu biedt heel praktische hulp. Zo is er sinds 2018 een bakkerij waar broden worden gebakken voor meer dan 40 families in het dorp. Jongeren brengen dat brood, nog warm uit de oven, rond aan veelal alleenstaande ouderen. La procedurile, aștept să beau un ceai și ia carte. Voda pulchi. Tot e bine, mama ta, sănătoasă. Cum au fost în trecători, așa și în viitori. Sumită de la preot. Ne aduce câte o bucățică de pâine, face locale, ajută pe lume. Oi. Bună ziua! Bună ziua, bună ziua! Cum la dumneavoastră? E foarte bine. Voda proste. O mai fost cineva la matale în vizită? Da, mai vin femeile care când la biserică apoi trec pe ăștia, care ele vizitează. Da, el trec, care vizitează tot timpul la biserică, ele întrec pe ăștia, li drumul la deal la vale și ele vin pe ăștia. Eu locuiesc singurică și voda proste lui părintele, când ne aduce. Trimite băietul, fata și îmi trimite și voda prost, n-am ce spune. Ajutor social, mă ajută, bine. Elisaveta is 2 maal getrouwd geweest. Beide echtgenoten zijn inmiddels overleden. Met haar laatste man bouwde ze bij haar huis eigenhandig een waterput, die ze na zijn overlijden in haar eentje verder heeft uitgegraven. Hoewel slecht ter been, put ze het water nog iedere dag zelf. Problema este că pensia lor este o pensie foarte mizeră. Ei nu își permit unele lucruri. Chiar și aceeași pâine s-a scumpit, costă mult pentru ei. Este un lucru frumos, un gest frumos. Îmi face plăcere să văd o bătrânică fericită. Eu fac o faptă bună și îmi place foarte mult să ajut bătrânii pentru că îi fac fericit.